YouTube, haideți pe Twitch. Atâta s-a putut. Bun, deci cred că ați văzut toate fazele cu 3Stario și anume cum el dădea 50 de lei la o studentă amărâtă care venea să-l viziteze la Constanța când ea era studentă în București și el zicea că ea îi cerea 8 lei, dar el era băiat de treabă și dădea cât de 50 de lei și în fine. Și după ce lumea i-a sărit în cap și a făcut tot felul de videouri și a râs de el și s-a râs de el a mers la Măruță, bineînțeles unde se putea să meargă, și a comentat aceste afirmații făcute de diverse persoane în online și să vedem cumva ce răspuns o să dea. Ce faci? Bine. Ai venit cu Maxi Taxi de la Constanța? Nu, am fost la Sinaia, am avut de cântat în weekend. Te-am întrebat cu Maxi Taxi că și asta era una dintre chestiile online-ului unde... Stai așa să văd cum stau. Ia vezi, poți? Trebuie să stau mai... Poți, dacă nu ne mutăm la canapea. Stau cu fața la tine. Nu, e ok, gata. Perfect. Oameni buni, Mihai alături de noi, exact cum spuneam ceva mai devreme, i-a supărat în online pe foară. Dar mie mi se pare el un pic așa că e scund. 3Stario? Da, mi se pare scund 3Stario. Și cred că e cumva complexat de chestia asta. Zici? Nu știu, pare genul de bărbat care are complexe așa de bazat pe felul în care arată. Pentru că mi se pare că și vorbește foarte mult prost legat de femei și legat de alte persoane. Știi? Și mi se pare că de obicei e partea asta de om complexat, știi? Având în vedere că deci eu nu știu foarte multe despre el, știu că ce vorbea lumea din jurul meu. Mi-amintesc pozele alea pe care le posta prin 2009, 2012, da, așa ceva. Sunt recente, și... dacă zici de alea închiloți. Da. Deci la alea închiloți, omul meu are ăsta, canal de OnlyFans și you can pay for his OnlyFans. And, gen, el era openly gay la un moment dat, am impresia, like, o chestie din asta, nu știu exact care e faza, dar că el la un moment dat zicea că e gay și că așa, și după realiza că e în România. Și da, probabil a realizat că e în România, că nu mai merge și a zis să vină la podcasturi și să facă chestia asta, că mie așa mi se pare că în momentul în care nu mai ești în atenția publicului, vii, faci un podcast în care ești outrageous legat de femei sau o chestie de genul și ajungi din nou cunoscut. Adică uite-te Doc, uitați toată lumea de Doc, a făcut scandalul cu nevastă sa și puii mei și așa și red flag-ul care e, să fie un pic relevant, la fel și 3Stario și a mai fost încă unul, dar nu mai țin minte cum naiba îl cheamă. Deci, tot așa. Deci ar fi wild să dropuie ceva muzică 3Stario acum în perioada asta și Doc la fel. Nu ar fi exclus. N-ar fi exclus. Ar fi wild. Doc mă aștept să facă cumva o chestie de genul, cum îi spune, o piesă din asta stil Cei Mami, știi? Sau ceva Redemption Arc style. Da, nu știu ce... Ce a zis Ruxi, să vedeți cum și-a... Bine, voi n-aveți tot podcastul unde eu am vorbit foarte fain. Da, Mihai, despre... tocmai de asta te-am chemat aici să spui tu. Ori așa a decupat un pasaj de 10 secunde și l-am am și zis 30 de ani, dar diferența era de 16 ani dintre noi, da? Că eu la 40 de ani am avut relația, nu acum. Și ea avea 24 și erau 16 ani. Nu consider că diferența de vârstă e o problemă. La facultate sau ceva? Nu, era student. Bro, dacă e o diferență de 4 ani între persoane, la mine e 3 ani maximum, dacă e 4 sau mai mult e un red flag. Nu neapărat. Poate dacă unul are 30, altul 34 sau ceva de genul, aș înțelege. Da, și mie mi se pare ok. Gen, tu ai 30, partenerul 36. Dar, gen, dacă unul din ei e sub 25 de ani, deja red flag pentru mine. Da, nu știu, și mie mi se pare și gen, la 24 de ani nici nu ai the frontal lobe, so... Dezvoltat, da. Oh my god. Și la București. Ok, perfect. Că lămurim. Hai să vedem ce a zis Rux, care a fost într-o mică eroare, poate o și sunăm, că ar fi fost frumos, să fie dreptate aici în online. Ia priviți. Eu i-am zis să se ducă acasă. Eu stau în Constanța, ea în București, am lăsat-o. Era și studentă, n-avea bani, îmi cerea bani de microbuz, îmi dai 8 lei. Ideea e că și ea, Rux, a fost acum
câteva zile la Măruță, iarăși, uite, cu 5 zile, că e și aici, în dreapta, și au vorbit ceva împotriva ăstuia. Mă rog, nu știu, adică eu nici Rux asta nici nu mi se pare foarte feministă. Mi se pare că e și ea genul care se urcă cumva pe subiect, hai să vorbesc, pentru că a avut la un moment dat niște take-uri foarte așa, în fine. Nu știu ce, îi dădeam 50 de lei, nu mă plec, dar era jenant, vezi? După 2 ani să nu... Și am rugat-o să lucreze ceva, zic, până termin facultatea. A făcut reclamă la păcănele. S-a dus un pic la mall, a găsit ceva, dar nu... Bă, nu există și, iertați-mă, nu săriți pe mine. Nu săriți pe mine că sunt excepții, dar vorbesc în general. Bărbatul român, cea mai joasă specie, cea mai proastă creatură de pe pământ. Ea făcă reclame la păcănele. Adică mi se pare atât de... Nu știu, tu cu moralitate deja low să discuți moralitatea altuia. Mi se pare gen ca și cum Alex Velea ar veni acum și ar zice despre Doc. Adică... Efectiv. E gen, nu, pentru mine nu are sens. Oribil. Mă rog, poate ea are dreptate în ce o zice, dar mi se pare că... Dar nu de pe un pedestal mai înalt ca ei. Exact, adică nu se reacționeze gen, știi ce, mi scârbă și că nici ea nu-i mai brează. Bă, ce aveți în ADN? Bă, mamă, deci m-a apucat nervii, deci am mai văzut pe TikTok bucăți din podcastul cu octavele lui. Bă, și a zis ceva de genul că el la 50 de ani doar cu fete mult mai tinere, de 20 de ani și toate zic daddy, nu mai spuneți daddy. Bă, bolnavilor! Și tot el se plânge că fata e studentă pentru că are cu 30 de ani mai puțin decât el și trebuie să-și facă... Păi de ce ți-o iei cu 30 de ani mai mică? Nu ca să o ții tu? Păi asumă-ți că ți-ai luat-o mai mică și ține-ți acolo, muncește pentru ea, dă-i bani. Cum pui mei să-și ceară 8 lei și tu să... Bă, bolnav. Că nu vă sperie bărbații care au o vârstă și umblă cu femei cu 20 de ani decât ei? Pe mine mă sperie chestia asta, pe mine mă sperie ca bărbatul să n-ai o limită de vârstă sănătoasă. Tu să ai 50 de ani, 40 de ani, să umbli cu una de 20 sau de 19, ești bolnav. Ești bolnav și nu ești bărbat, nu poți să-ți asumi bărbăția, nu poți să-ți asumi masculinitatea, nu poți să-ți asumi nimic. Ești bolnav și nu poți să faci față la nimic decât la niște boli pe care le ai în tine. Dar și să te plângi că vor alea bani, păi ce să fac unul de 50 de ani, ce să fac cu moșulică? Ce să fac alea săracele? Aveți probleme de viații grave, sexuale și de masculinitate și de testosteron în voi. Mie mi se pare că el arată mult mai bătrân. Deci, pe Tornero. Deci, mie mi se pare că parcă și-a pus ceva în față. Pare că ori are acid, ori botox. Pentru că parcă a avut botox pus într-un anumit loc și i-a migrat în față. Gen la pomet sau... Da, cumva mi se pare și nasul, așa, și fruntea, parcă e... Nu știu cum să zic, parcă e extinsă pielea, dar nu bine, gen cum era Donatella Versace înainte, că acum arată mai omenește, nu știu ce a reușit să facă. Ai văzut? Nu. Nu știi pe Donatella Versace? Știu despre ea, dar nu am văzut cum arată acum. Să caut Donatella Versace now. Deci... Oh my god. She was like this was the... Și-a făcut capul de Lego. Da, stai un pic că nu se vede. Nu știu cum să fac așa să se... In a 2010 interview. Așa, pe Images aici. Da, mă enervează că mi se deschide aici în colț, da. În fine, vedeți poza. Da, she got a better surgeon and now she looks better. Cumva are capul mai pătrat ca înainte, dar cel puțin nu mai e atâta de migrat, botoxul i-a tras mai bine, nu știu. Dar așa am impresia că arată un pic și la Tristariu. Mi se pare că are așa ca și cum ar fi avut intervenție at one point in his life and then he didn't anymore. Și arată, efectiv arată ca botoxul sau ca acidul neîntreținut. Intervenția n-am mai vrut să aibă de-a face cu ea? N-am văzut. E pe Instagram, ne uităm, intrăm. Cum și editează pozele? Unde? Stai să-l găsesc pe Insta, Mihai Tristariu.
E ceva gen Ozana Barabancea? Că și ea își punea face-up de Numa Instagram. Doamne, cu cine a fost aia? Lori a postat cu Simona Halep și toată Oh my god! Oh my god! No. Oh my god! Oh my god! No. It's a video and it's edited. Ai vreun talent? Ai de la 4 ani în sus. Oh my god! No. Dar chiar că el este... Oh my god, ăsta e tânăr. Ăsta e când era tânăr. Nu-i de acum. Da. Ăsta e deja, nu... Da, eu nu... But what do you de ce are mean? poza asta la... Gen, Mihai Trăistariu real. Ia, ce i-a spus lumea? Bună, Mihai, te-am văzut în podcastul lui Jorge și ai dreptate în tot ce spui, în special în partea cu generațiile tinere care vor doar bani fără să muncească și nu mai pun preț pe adevăratele valori. Te consider cel mai tare artist al României din toate vremurile. Nu primești suficiente credite pentru tot ce faci. Mie mi se pare că e genul de mesaj pe care Trăistariu și l-a scris singur. Se întinerește cu 20 de ani, dar în ziua când a apărut podcastul mi-am întrebat niște prieteni de ce nu are păr, că știam că a fost mare scandal cu implantul de păr ca să aflu de faza cu Number 21, nu știu. What's Number 21? Care e faza? Deci Lori cumva... Lori is my queen. La Lori se pune. I love her. Deci Lori este... Nu... E cu totul altceva. Mie, doamna Loredana pe TikTok, mi se pare extraordinară. Este my animal spirit. Eu îmi doresc la bătrânețe să fiu Lori. Nu. Să mergi la Poiana Brașov. Brașov. Are you ready to party? Așa. O să ajung eu așa, da, la 60 de ani. Hai să vedem în continuare pe domnul. Că lipsește. Pe domnul cu doamne. Adevărat, da. Niciodată. Domnul meu, doamna mea. Cu astfel de diferențe de vârstă și lăsând ăștia doi se potrivesc. Niciodată nu s-ar plânge că eu la 50 de ani umblu cu una de 20 și îmi cere bani. Aveți zero testosteron în voi, zero masculinitate, zero orice ține de a fi bărbat. Să vii să spui că tu umbli și cu fete mai tine, să te expui cu fete cu 30 de ani mai tinere sau cu 25 de ani mai tinere, ești un penibil și vei rămâne un penibil și nu ești bărbat. Ești în catalog acolo la creaturi. Asta e fost bună. Tine fata aia, pentru că o vezi ce e geriatria și că o duci să o educi pe scutece de adulți? Pentru ce? Pentru ce să umble cu tine când tu nu oferi absolut nimic? Fata aia se ridică de pe canapea așa, într-o secundă. Tu zici, au! Stai, hai să mai stai. Așa zic și acum, deci nu. Pentru ce să rămână cu tine? Că îi pierzi timpul. Ea își pierde timpul doar așteptându-te pe tine să te ridici de pe canapea. Presupun că ai văzut video ăsta, nu? A fost public online și aici Rux se află în eroare cu câteva lucruri, spuneai? Da, sunt niște lucruri eronate, dar eu vreau să-i transmit lui Ruxi sau Rux, cum îi zice, că ea și-a decupat de acolo exact ce i-a convenit ei, că ea e și influencer, face niște bani din aceste vizualizări și și-a făcut TikTok-ul sau ce a făcut ea acolo, cum i-a convenit ei. În primul rând, nu acum a fost această relație, a fost prin 2016 am început-o, aveam fix 40 de ani și ea avea 24, deci avea 16 ani era diferența. Ea a tras de mine, fata era studentă în București, într-un timp a tras de mine, ea cânta. Mi-a văzut niște tutoriale, că eu pun pe net, cu floricele, niște glote, niște nu știu ce, vroia să învețe să cânte și am ajuns să ne cunoaștem. A tras un pic de mine să fac această relație, că eu nici nu cred în relațiile cu diferențe, da? Deși n-am nicio problemă cu diferențele de vârstă. Și am ajuns la Constanța. Deci, nu, cum? Deci, ea a tras la 24 de ani, ea a tras de domnul nostru Mihai Trăistariu, care este și frumos rău. Adică dacă vă uitați la el, e un bărbat bine, un bărbat cu mulți bani și un bărbat de succes în România, care are mult, mai puțin de 6.000 de urmăritori pe Instagram după o viață întreagă de cântat torneroși pe la Eurovisioane. Deci, nu. Ce? Deci că avea Snapchat și încerca să vorbească cu orice fată prindea minore, ca după acele fete să trimită poză cu ele, iar el să pună poze la story pe Snap cu Number 21, 21 semnificând mărimea cucului. Dar de ce? What's this predatory behavior? Dar de ce? Gen, care e? I don't get it. Why does he do that? Adică exact. care e? Why do you do that? Cred că e și minore, I mean.
Da, a și zis că el n-are o problemă cu diferența de vârstă. Acum, o zis în ăsta. Da. Că pe el nu-l interesează, că nu îi se pare mare brânză. Mă, dacă n-ar fi zis-o, dacă you go through with it, cu relația, în ghilimele, știind care e diferența de vârstă, you can't tell me că nu erai on board. Nu, mie mi se pare că e la fel de scârbos, gen, și să fii un băiat de 26 de ani cu gagică de 17, 18. Gen, mi se 20, pare același sincer. lucru. Mi se pare un gen, nu știu. Adică mi se pare că, da, 30, 25, mi se pare cu totul altceva. Dar să ai 20 de ani și să ai, nu știu, că sunt ăștia mă care sunt la facultate, au 21-22 de ani și au gagici în liceu în clasa 9. Da. Mie mi se pare... Pentru că fetele de vârsta lor ori avansat și s-au maturizat, ei au rămas în urmă mental și emoțional. A renunțat să meargă la școală, că de aici a plecat problema mea. Nu mai mergea la facultate. I-am spus, dacă nu mergi la facultate, stătea numai pe telefon, toată ziua stătea, scrolla acolo, pe vloguri, pe podcasturi, pe nu știu ce, pe emisiuni reluare. Și am zis, mă, dar tu nu vrei să faci nimic, așa ajunsese să-mi ceară bani. Dacă tu îmi zici, îmi dai 10 lei să ies din casă, era momentul penibil. Mi-era rușine de rușine, că îi dădeam. Eu am zis în glumă, totul a fost într-un podcast, faci și Caterinca. Da, mă, a fost... Mă întrebase Jorge așa, care e prototipul de... Au fost 2 ore de podcast al colului, care s-au dar mai eu, multe. păi da, sunt foarte fain în podcastul, dacă îl urmăriți, că al meu e foarte mișto. Și el m-a întrebat, cum trebuie să arate fata ideală? Bă, și am zis, cum zic eu, dintotdeauna zic, bă, să-mi fac o ciorbă. Mi-mi place să mănânc ciorbă, da? N-am zis că vă luați de ciorba aia. Cum să arate? Deci cum zicea ăsta, Bogdan Munteanu, sau cum îl cheamă pe băiatul, de mi l-ai trimis? Că, zic, că îți dai seama, cerința ta într-o relație să fie să îți facă cineva al treilea cel mai simplu... Cea mai simplă mâncare. Adică dă-o dracului de treabă, e o ciorbă. Dacă nu ești în stare să faci singur o ciorbă... Arunci tot într-o oală și lași să se fiarbă. Jur, și te duci cu 110 lei o ciorbă la autoservire, la cantină. Las-o, n-ai, adică... Și a băgat-o pe asta cu ciorba de atâtea ori. Ciorbă. Ea nu știa să facă o ciorbă. Toată lumea... Eu mi-amintesc de aia. Deci mie... nu o lăsați neciorbărat. Da. O știți pe aia, era... o tipă la TV, la o emisiune mai veche, nici nu știe dacă e fake, era rage bait aia cu... Am pus acolo puiul, am pus legumele și am sunat-o pe mama. Da. Mama, dar nu iasă ciorba. Că ai pus, păi ce să caute apa în ciorba mea? Da, mi-amintesc. Deci mie mi se pare genială. Eu nu știu dacă ăla a fost rage bait, nu știu dacă a fost așa o chestie de... să prindă doar la TV sau chiar a fost pe bune, pentru că e wild pentru mine acel video. Pe tot netul de aici a plecat. Vrei să-ți facă și ciorba cu... Ce am cerut, frate? Că trebuie să pe Google o faci în 2 ore, dacă îți pui mintea, da? Dar generația nouă e praf. Dar el nu. Deci ăștia își comandă toți de la bicicliști și pizza și shawarma, atâta să mănâncă. Iar eu nu sunt așa, am fost vegetarian, eu mănânc brocoli, eu mănânc aia, mă uit la nutriționiști, nu știu ce. Doctor Cezar, urmăresc și vreau și eu să mănânc sănătos. Ori ele numai cu așa. De aici a plecat. Statul ăsta acasă, degeaba. Lenea asta. Știi, noi mai ții minte că n-am venit cu... Asta e ceva de genul că, efectiv, numai bărbații fără bani se plâng de materialiste. Deci n-ai să vezi un bărbat cu bani că se plânge vreodată că o femeie e materialistă, numai aia fără. Deci, la fel și ăsta. Nu înțeleg asta, cum o zici și Bogdan, știi că două naibii, te uiți pe Google, o faci în 2 ore. Așa. Și el? Păi nu, că el e bărbat. Dar femeile se pot uita pe Google. Deci innately hot take nu există, Lene. Da. Și uite cum are părul prins. Uite cum are părul prins. Se vede aici, nu a fost în stare ăștia la machiaj să-l ia și pe el, să-i dea așa cu pieptănul un pic, să n-aibă cărare aici pe lateral. Nu a fost în stare. Că nu-i tu sau ceva, vezi? Cred că l-avantaja să take it off, sincer. Da. To let it go. Da. At this point. Ce ani, că eu îl întrețin, că îi țin casa, că îi plătesc facturi. Bă, parcă e un blestem, frate, să lipezi de mine numai oameni de tiparul ăsta. Nu vreau să fac o comparație, dar mă gândeam astăzi așa pe drum, zic, băi, cum naiba am eu ghinioane? Fata asta poate nu fi vrut în primă instanță să fie așa, dar nu mai vroia la școală. Venise în Constanța, da? Și i-am spus, du-te la facultate. Păi, dar mai merg la București, deși avea gratuitate pe tren, da? Studenții. S-a mutat la S-a mutat la Constanța, exact. La tine? Da.
Și am stat 2 ani, dar după un an deja nefăcă nimic, venea iarna, stătea numai în pat. Că așa în ziua în care ne-am despărțit, de la 12 la 6 a stat pe telefon, că așa mi-au sărit țândările, da? Am plecat la 12 cu treburi, eu tot timpul am contabilitate. Deci, vă dați seama că Mihai Tristariu avea o problemă cu o fată de 24 de ani, că se comportă ca o fată de 24 de ani. Adică ce Dumnezeu ai vrea să facă fata aia la 24 de ani? Stau pe TikTok, stau pe Facebook, stau pe Instagram, stau pe naiba să mă ia, că am 24 de ani și scrollez și, nu știu, fac dansuri pe TikTok, care e problema? Da, dar femeile pe vremea erau căsătorite cu 3 copii la 24 de ani. Da. Mama generația asta sunt numai leneșe, numai pe telefon, numai materialiste, numai... Da. Exact. Numai schibidi toilet, numai... Vezi că deja te duci în prea mici. Corect. Nu. Dar nu vezi, ia uite ce ăsta are. Ce pahar sau... Nu, ce sacou. Pahar, ce sacou de ginere, așa cumva, nu știu. Se pare că totally overdressed for the occasion. Parcă și-a luat draperia, s-a dus cu ea la croitorie și a zis, fă-mi și mie ceva din asta. Și-a venit la pahar. 6 și ce-ai făcut azi? Tot pe telefon. Am dat, m-am uitat, și i-am zis, hai să stăm de vorbă. Toată ziua pe telefon, da? Și am trimis-o acasă, zic, nu pot să am o relație. Eu am principiile mele ca bărbat. Nu vreau să am o fată, dar nu că să o întrețin. Că sunt unii care vor să-și întrețină femeia și n-am nicio problemă cu bărbații ăștia. Sunt unii care își caută o fată și să o țin ei. Nu vreau eu să fiu așa. Nu, eu vreau să fiu iubit și nu știu dacă am zis ceva atât de grav. Dacă urmărește cineva podcastul, porque n-am zis nimic grav, chiar am zis frumos, să-mi fac o ciorbă și să aibă un job al ei. Am trimis-o la mall, am fost cu ea, zic, hai puțin în mall, să găsim, peste tot sunt anunțuri și s-a angajat, 7 zile a rezistat. Își luase 4 ore, că atâta putea, de la 12 la 4, da? Ca să nu se scoale dimineața. 7 zile a rezistat. Atât a vrut să muncească și îi dădea 1000 de lei pe lună. Zic, hai să ai tu banul tău, ca să nu stai la mine, dă-mi și mie 8 lei, dă-mi 10. Era jenant. Păi și nu era mai bine să îi dai din prima 1000 de lei tu, că ești mare și tare și că ești vedetă și că tu întreții pe toată lumea, ca să nu te mai simți jenat, că tu ai luat-o. Da, dar noi au zis că nu vrea să o întrețină. Păi și atunci de ce am mai luat-o? Corect. În momentul în care când s-au combinat, ea era studentă. Da. Clar nu avea venit. Că se lăsa sau nu de facultate, asta n-avea de unde să știe. Da, din prima era studentă și nu avea venit. Deci lasă-mă în pace. Și să vii să-mi spui că e jenant să vii să-mi cer lunar o play să-mi cumperi ruj. Whatever, vreau să zic chiloți, că așa zicea mamaie. Așa zicea mamaia mea când mă duceam pe la ea. Zicea mamaie că păi de ce eu să am banii mei, să nu mă duc la tataie tu să-i cer bani să-mi iau o pereche de chiloți. Așa făceam ea. Deci, noțiunea de femeie independentă exista și atunci. Un pic altfel decât e acum, dar exista. Chiar mă gândeam, zic, mai bine dau 1000 de lei pe lună eu, ca să știu că am scăpat. Mă rog, eu n-am făcut. Deci... Nostradamus, tu ești. Deci jur că eu n-am văzut asta. Mi l-a trimis, Dani mi-a trimis un TikTok cu o fază de la Bogdan și am zis hai să comentăm așa pe tot. Nu, deci eu habar n-am mai zis odată ceva și el a zis după același lucru. Sunt pe un grup de bârfe și cineva zicea că stă în bloc cu el și toată ziua se ocupă de niște animale de pe lângă bloc și altceva nu face. Not a bad thing, but mă îndoiesc că are așa mulți bani. Dar eu nu înțeleg el din ce face bani. Din cântări. Dar de unde? Cine îl cheamă? Au venit de la Sinaia sau unde o zis? Dar cine îl cheamă? Adică, nu sincer, știu. Că poți să ceri pe... Că aici am văzut Tornero în... uite, Fourth Place, Eurovision 2006. Atât. Din 2006 de atunci... De atunci și până acum nimic. Tornero. Înțelegi? Wow. Deci 20 de ani și el n-a mai făcut nimic. Da. Ia. 19. Ce e aici? Ceva sexy. Oh my... No way! Acum 10 săptămâni. No way! Dă lecții de canto? Da, am văzut că zicea aici în video ăla că dacă e, uite, concursuri, vezi, TV shows, nu știu, eu nu cred. Eu nu cred că omul meu își editează popzele așa. Da, deci... măcar și le editează singur. Dar tu, pui, n-ai cum! Zici că e sticker făcut cu AI. Da, zici că efectiv da. Probabil din drepturile de autor sau cum se numesc în muzică. Din ce cred că ce zicea și ție, Dodo. Da, royalties. Da, dar asta ar însemna să fii
nu știu, să te difuzeze lumea. It's getting worse. Ok. Da, trebuie să fii difuzat ca să primești royalties. Da. Dar mai e și chestia, dacă cumva cântă live, și din aia primești royalties. Dacă e înscris la asociația care îți adună remunerațiile astea. Pe Google găsești mai multe editate, stai că mă uit imediat. Ideea e că primești royalties din difuzări radio, în cafenele, în chestii de genul, magazine, nu știu ce, și mai există și royalties pentru prestații live, separate. Și dacă cântă într-un loc pe acte, gen legal, Ok. Practic se înregistrează acea prestație și trebuie să primească extra bani și pentru aia, pe lângă plata de la organizator. Dacă eu, spre exemplu, cânt într-un pub cu contract, atunci primesc bani de la asociație. Da. Dar dacă cânt pe nașpa, nu. Ok. Paradis, eu stați un pic că vreau să mă uit aici un pic la... deci vreau să văd și pozele de pe Google, dar vreau să le văd mai întâi pe câteva de aici. Oh my god. Dar numai poze vechi. Dar nu zici că e el! Acum 10 săptămâni. Da! Oh my god. Doamne. The sideburns. It's not looking like that. Oh my fucking god. Ăsta e el. Oh my god. Cine e aici? E Flynn din Rapunzel. Știi ce zic? Deci cum îi zice? Rapunzel Tangled. Deci arată ca un Disney douchebag în pozele astea vechi. Deci e Flynn Rider. Îi se potrivea stilul. Unde e Flynn Rider? Stai. Omul nu arăta rău deloc. Flynn. Ia uitați. Deci e același lucru. Spuneți-mi voi mie că nu e 1 la 1. Asta a vrut să facă. Cum crezi că arăți? Da, efectiv. Ia uite la sală. Oh my god. Și filtrele alea. Ia uite, deci ăsta e face-up. N-ai cum. Uite-te la green-ul ăla. Deci toată lumea care folosește. Mamă. Deci nu. Ia uite aici. Sală. Domnul Mihai. Acel. Foarte milenial. Și uite. Nici nu zici că el, zici că o luat o poză cu cineva random de pe nici l-a pus aici. Amazing. Nu, deci I'm not body shaming or anything. I mean, it's just the poses and the edits. Da, adică... Nu. Uite, vezi, iarăși, i-a zis cineva la un moment dat, Mihai, arăți foarte sexy când faci așa. Deci cu cămașa și cu freza aia, zici că e ăla cu care cânta... Beau, mi-am înșelat. Deci uite și tu zici că e arab aici. Deci zici că e... Nu? Da. Deci nu are nicio treabă. Arabești. N-are nicio treabă. Și părul, gen the facial hair, totul. That's what I'm talking about. Deci nu... Și astea pe Insta-ul lui, adică le găsești. Sale lui, el a postat, deci nu are 3 poze. Tu vezi că scrie 7 săptămâni. Da, probabil acum 7 săptămâni și-a făcut reperul ăsta. Și uite-te cum se numește sexy, galeria. păi tocmai de-aia eram. Dar uite, dacă dai 4 poze una după alta, tu nu găsești 2. Oh my god, the stance. Da. What is he doing here? Ce-și arată? Adică... Pulpele. Nu. Ia uite, me in the summer. Inimioară mov, purpurie. Și uite cum stă pe... Nu, dar pe bancă următoarea, pe bench. Și dădea așa din picioare. Și upside down. Și dădea din picioare. Uite și aici, natură. Ia uite. Deci nu, asta e altă persoană. Eu cred că au găsit pe unul pe net. Folosește app-uri din alea care... Au găsit pe unul pe net care seamănă cât de cât cu el and he's faking it. Oh my god. Nu știu. Cum ar fi? Nu știu, dar lasă-mă în pace. Uite și tu, nu arată deloc la fel. Da. Nu, deloc. Nu. Așa, hai să vedem unde a fost aici. Ia uite, votăm cu Moș Crăciun. De Revelion 2025 și asta e poza pe care a folosit-o. Tu îți dai seama că el a postat singur asta? E Pro TV, nu? Păi nu, dar el a postat la story chestia asta. De ce? Nu. Oh my god. Ia uite, Spy News, nu știu ce. Antena Stars. Ia.
Cântă și populară? Pe bune? Păi da, nu știu, că văd aici, că uite, eu beau necazul meu în cântecul fraților. Posibil. Nu știu. În fine, nu. Ia uite. Nu. Porto. Nu. Concerte, nu știu ce, nu. Asta e ceva... Yeah. Și eu vreau să-ți dau dreptate și asta pentru că pe mine mama m-a crescut cu niște valori. Aș intra în pământ de rușine ca la ei mei aproape 32 de ani să nu știu să fac o ciorbă sau să stau cocoțată toată ziua în pat. I'm so small and I'm so... Și să aștept să cadă din cer ceva. Ai avut răbdare de fier în cei 2 ani. Eu nu aș fi rezistat o săptămână. Tu ești un artist valoros, unul din cei mai buni pe care i-a avut țara asta vreodată și vei rămâne la fel indiferent în ce mizerii te vor târî unii influencer flămânzi, dovada că numele Mihai Trăistariu vinde și face bani. You go, King. Deci, aceasta, nu, ăsta este misoginism internalizat, pentru că o femeie care consideră că trebuie să știi să facă o ciorbă, adică tu cum ca femeie să nu știi să gătești, oh my god. Pentru bărbatul tău. Mai ales pentru bărbatul tău, oh my god. Dar tu îți dai seama mândria pe care el o are că a primit aceste 2 mesaje, că astea 2 sunt. Le-au postat și le-au postat unul după altul, nu a putut să facă o singură postare cu el. Nu. Nu, ăsta e același. Nu, deci e o harababură totală pagina asta. A nebunit toată lumea. Ai devenit cel mai viral om de pe planetă. A uitat și de Călin Georgescu și de toți. Te rog, perché poți să cânti italiana, ți se potrivește mănușă. Nu. Zboți. Mă uit la podcasturile cu tine fără răsuflare. Mi-ar plăcea să ai și tu o asemenea emisie, să fii cel care pune întrebările, ar fi divin. E foarte interesant felul în care comunici. Mi-ar plăcea să te pot asculta la TV, YouTube zilnic sau măcar săptămânal. Da, nu pot, că nu... Who says this? No. Cine zice asta? Înțeleg, ok, îți place de o persoană, dar eu, nu știu, eu m-aș teme puțin pentru viața mea dacă cineva mi-ar scrie genul de mesaj de a-și asculta zilnic sau cel puțin săptămânal. Mi-a mai zis, Doamne, că eu eram... Mi-a scris o fată un comentariu la un TikTok, dar postează mai des, te rog, că-mi plac TikTok-urile tale. Și eram, what do you mean că postez zilnic? Da. De așa le-am văzut pe toate, făcea. Ce mi-ai dat? A scris și o poezie. Stai să văd. God. Stai să o iau de aici, așa. Ce poezie? Vă rog, așa, studenta... Nu, deci au scris o poezie pentru faza asta. Că vezi, studenta și băiatul cu bani. E 5 zile. Vă rog să lăsați un comentariu. Știu că voi probabil nu vedeți aici, dar vă citesc eu, că e un pic tăiat ecranul, dar vă citesc eu. Așa. Studenta și băiatul cu bani de Mihai Trăistariu, a scris el. Vrei să citești tu? Cu intonație? Hai, te rog. Interpretează această poezie. Vrei să-i imiți accentul? Dacă poți, would be funny. Eu îl simt un pic moldovean. Cred că e un pic. Da. Ia, stai un pic să văd ce rădăcini are. Mihai... În cap niciuna, că e cu scoci. Allegedly. Așa. Are 48 de ani acum. Scrie... E Romanian. Singer. Nu, e Romanian, nu e... În Piatra Neamț. Ba, în orașul Piatra Neamț. În orașul Piatra Neamț. Deci, e din Piatra Neamț. Și aia pe unde? Păi nu știu, anyway, din puținul pe care l-am auzit o să încerc. Ok, bine, hai să vedem. Pray for me. Hai. Să nu fii foarte aproape de el, că se aude tare. Într-o bie opulentă stătea cu minte o studentă. Pe brânci muncea, dar și visa, gândind că a reuși cândva. Dar iată vine un tânăr chic, cu bani, mașină și un plic. De ce să mai muncești atât? Rosti băiatul hotărât. Și vorbe dulci, și promisiuni, coține în brațe și minciuni. De-aia ai vorbit cu apăsare. Ce obții ușor, ușor dispare. Mai bine stau în banca mea și nu depind de nimenea. Așa că, vere, las-o moartă. Eu nu doresc să fiu o toartă. Și-a mers pe calea ei curată, cu munca ei neîndatorată. Morala e clară, fără grai.
nu sta la mila vreunui crai. Deci, nu. Noi am înțeles total greșit, pentru că finalul este ea vorbind, înțelegi? Deci în primele două strofe, Oh my God, el face introducerea în scenariu. El ne spune despre acest crai cu opulență, cu plic, cu nu știu Tenorul ce. ăsta chic. Și după aici ea spune ce obții ușor dispare. Mai bine stau în banca mea și nu depinde nimeni. E tot ea care vorbește. Deci e tot ea. Nu vrea să fie o toartă. O toartă. Adică ce, să fie accesoriu sau care era ideea? Dar nu e ea. Cred că e ea care zice asta. Nu? Okay. Sahaba, nu, ai dreptate, uite, aici se încheie. Acolo, se încheie. Și el zice, nu-mi doresc să fie o toartă, adică gen să stea așa și... Să se rezeme lumea de el. Nu, da, deci, dar știi cum e când vii și, mă rog... Doar să se prindă de el, da. Superb. Amazing. Superb. 129 de aprecieri. Bravo, Mihai. Îi lăsăm și noi în comentariu? Greșit. Plus că am folosit cuvântul puștoaice greșit, că eu nu sunt... Eu la 20 de ani mă combinam cu fete de 20. La 30, am fost cu tine odată, am fost cu Românele aici, așa... Și Măruță alt de mie ăsta, că am vorbit că cam mare diferența între el și Andra și mai ales că s-au combinat, Andra avea, 19 ani, 20 și ceva un pic. Aveam în 2008, da? Aveam 32 de ani și era cu un an mai mică, 31. Aici ai fost cu ea? Îți dai seama? Tine în platou, da? Să fie motiv de laudă. Motiv de laudă. Că m-am ieșit cu cineva de vârsta mea. Era cu un an mai mică, 32, eu 31. La Asta 40, a fost cea mai mare... Da, la 40 m-am combinat cu femei de 40. Eu nu caut, s-a înțeles total greșit, dar ele că mă abordează, da. Dar relația a fost singura dată când am făcut cu o fată mai mică, atât a tras de mine, zic, hai să ne combinăm. Și nici n-a funcționat. Mihai, haideți să vezi ce zice și Andrei Ciobanu. Cred că știi, Andrei a lucrat la radio, este stand-upper, este un băiat foarte mișto, de altfel, și a avut și el de comentate legate de acest subiect. În primul rând, nu mai fiți răi, chiar e Trăistariu și nu e Miron Cosma, jur. Deci după ce Miron Cosma și studentă și făcea naveta... Care e Miron Cosma? Stai că nu știu, nu înțeleg lumea. Miron Cosma. E politici. Da, I get it. Ok. Te vadă pe tine. Te deranja că îți cerea bani să ia microbuzul spre casă? O, dar ce nesimțită? Păi pentru onoarea de a te vedea pe tine, ea nu știe că se fac sacrificii? Nu, e dementă femeie. Deci, frate, tu erai într-o relație cu o tipă jumate din vârsta ta și o trimiteai în București cu microbuzul, din Constanța, gen 2 ore pe autostradă. Dar de ce nu trimiteai cu bicicleta? Eu sincer cred că femeia aia te iubea orbește. Sau poate a fost invers, mai întâi a orbit și după aia te-a iubit. Dar vezi, fata îi cerea 8 lei și el, mare domn, îi dădea 50 de lei ca să aibă și un sandwich pe drum la finețe. 50 de lei întregi îi dădea, da. Nu știu de unde, cred că făcea credit la bancă. Cine vrea cu areapța bani cash? Și omul meu i-a spus să se angajeze că el nu e făcut din bani, cum îți spune orice tată, gen. Plus că femeia era la facultate. Faptul că nu muncea în timp ce era studentă nu înseamnă neapărat că era leneșă. Sunt unele facultăți pe care nu le poți face în timp ce muncești, că se cere prezență la curs sau materia e prea multă. Dar și dacă muncea, te gândești, vine fata asta să ne vedem din alt oraș. Hai măcar drumul să îl plătesc, atâta pot să fac și eu. Că ea a făcut un efort să vină ca să-ți vadă ție mecla și să-ți audă octavele. Și iartă-mă pe mine, dar dacă tu îți dorești o iubită cu 30 de ani mai tânără, păi asumă-ți și că e posibil să n-aibă job, sau că îți va povesti ce nenorocită e profa de conta, sau că ascultă muzică trap. Că dacă tu ți-ai o iubită franțuzoaică, nu poți să te plângi că nu știe română. Deci omul meu are 49 de ani și s-a flexat spunând că ea nu făcea nimic, iar el mereu se ocupa să fie frigiderul plin. Wow! Să nu spui că plăteai și asociația, că le ieși aici. Dar stai liniștit, Mihai, după podcastul ăsta, frigiderul tău cu siguranță va fi plin multă vreme de acum. Bucuria ta. S-a dus eroarea asta. Dar el are dreptate. Bucuria ta. Dacă ar fi așa cum e, dar nu e așa. Pentru că tăvălugul s-a dus de la Roxy, care a făcut diferența aia de la 50 la 30 de ani. Nu e așa. Erau 16 ani, iar eu aveam 40 și ea 24, repet. Deci nu, ea așa a decupat acolo și a interpretat cum a vrut. Și nu făcea naveta ca să se ducă la școală, ea se mutase la tine. Ea mergea cu trenul unde avea gratuit. La tine, nu? S-a mutat la mine. Dacă era la medicină sau dacă era la matematică. Da, cu 9 ani era gratuit trenul. Acum 9 ani? Păi dacă el zice că avea 40 de ani când era împreună cu ea și acum el are 49, înseamnă că trenul trebuia să fie gratuit acum 9 ani. Dar eu țin minte
Că eram eu la facultate. Nu. Nu? Nu. Știți? Eu nu știu. Acum 9 ani. Nu era gratuit acum 9 gratuit. ani. Nu? Chestia asta cu gratuitatea la studenții da, mai uite, recentă. era reducere 50%, da, și eu țin minte că eu eram în al primul sau al doilea an de facultate, cred că în primul am mers cu trenul și nu aveam gratuitate. Oh my God. Și gen asta era cu 6 ani. Și fi înțeles, n-aș fi fost împit să-i zic hai la muncă. Mă, dacă îmi studia, dar dacă renunț la facultate și mi-a stat toată iarna... Da, ești... Man, măi, ești tasul. Zici că e taică-su cum vorbește despre fata asta. Deci nu, adică eu îi dădeam, deci eu asta am zis, că când a zis și faza aia cum cerea 8 lei și eu îi dădeam 50, ăsta e tata, când mă duceam la el și am dat tata și mie 20 de lei și îmi dădea 50 și era, știi, fala lui. Ia, lasă, ia de la mine, știi, cumva. Efectiv. I secured a line, bikes work so dirty Sprite. Should've let my feelings slide or just drown them in a vice. Haven't felt peace in such a long time. I've been left with all these scars, hoping I will be alright. I secured a life, bikes work so dirty Sprite. Should've let my feelings slide or just drown them in a vice.